clipă. Salutare, oameni buni! Eu sunt Capra Lola. Astăzi o să ne jucăm Goat Simulator. Deci, haideți să ne jucăm! Băi, Capra, taci din gură, că eu mă joc. Da, lăsați Capra asta. A făcut niște prostioare și cam a ajuns așa. Capra noastră. Da, a trecut prin multe chestii. Lăsați-o, așa e ea, mai prostuță. Oh, ce e asta? Poate sper că nu explodează. Nu explodează. Stai. Eu zburam în momentul ăsta. Bă. Deci, l-am făcut cea mai mare tâmpenie din jocul ăsta. Eu când am jucat Goat Simulator, vreau să filmez. Și mie mi s-a pus filmarea. Și acum trebuie să filmez altceva. Da, mă, bă. Zboară. Bă, nu-mi da, nu-mi da, bă. Asta poate să te cât vrea. Dar ce îmi dai? Dream-am! Dream-am! Zboară! Runda 1. Runda 2. Runda 2. Runda 2. Runda 2. Runda 2. Runda 2. Dă-i una! Dă-i una! Da, vreau să fac. Oh! Bă, e enervant. Bă, da, e enervant. Stai că nu zbura. Bun! Du-te. Runda 3. Bun. Bum. Bim. Bum! Bum! Bă, dar ce... Mamă, deci atât de enervată Capra asta. Bă, dar ce rapid trec minutele. Dar nu știu, eu mă joc jocul ăsta sau eu zic câte minute mai am. Eu niciodată. Deci eu am o memorie atât de proastă. Ne mă scuzați. Scuze. Așa sunt eu. Mai prost. Nu! Ce turbată asta. Nu! Deci e prea turbată. Deci în funcție din ce rundă e. Bum. Bim. Bum! Bă, dar e enervantă. Noi stăm aici de 2 minute. De ce arăți spre mine, bă? Urât-o. Ziceți, voi plecăm de aici sau nu? Că mă scoate din sărite Capra asta. Deci mă scoate din sărite. Oh, mă scoate din sărite. Oh, nu, tată! Dă-i lovitură! Dă-i lovitură! Taci, Fabian. Bă, dar-i prea enervantă! Du-te de aici! Mamă, jocule! Dar ești prost! Tu încă mai plutești? Dar du-te! Bă, dar e prea enervantă Capra asta! Du-o încolo de treabă! Stau aici de vreun an și nu se duce Capra asta odată! Du-te!
capră! Dar e enervantă! Dar plecați și voi, oamenilor. Bă! Du-te! Jocule, de ce nu mi-ai dat? Jocul ăsta e... Erau jocul ăsta. Nu capră. Adică de ce nu mi-ai dat coroana? Că mai știți că trebuia să-mi dai mie coroana aia. Bă, dar Fabian, stai cu minte și mai râde în continuu. Doamne, deci copilul ăsta de aici e atât de enervant. Care și de bataia, care și de... Asta este, eu mă întreb, ce o să mănânc eu la micul dejun? La cabană. Mamă, de când m-a... Uite, am venit dintr-o călătorie și cam așa sunt. Fraților, uite așa sunt eu dintr-o călătorie. Da, tu, ție nu-ți place să... Sau ce ai, mă? E fratele ăsta al meu. E rău ăsta. Lui ăla îi place să stea numai aici. Numai acolo îi place să stea. Vino și tu odată. Nu, că nu mai pot. Bă, dar unde a pus limba, bă? Lăsați-l pe ăla. E urât. Păi eu vreau să-mi scot astea, că sunt nervante. Ce vreți să fiu? Capră, girafă, ori struț, ori pinguin, ori un ou care nu face nimic. Vreți să fiu ou? Aoleu. Bine. Vreau zis că vreți să fiu ou. Deci eu voi fi un ou. Care nu face nimic. Doar se distrează. Că dar nu văd nimic de oul ăsta, că e prea mare. Bă, ăsta face... Ăsta face ca un pui. What? Ah! Bă, am uitat. Am uitat că What? Nu mai am ce să zic. Nu mai am ce să zic. Te rog, du-mă în partea aia. Du-mă în partea aia. Bă, what? Ăla era sânge sau mi s-a părut? Hai, sânge e un soi de floare. Și cam atât a fost episodul nostru. Sper că v-a plăcut. Dacă v-a plăcut, nu uitați să-mi dați un like și un subscribe și un de toate. Și ne vedem data viitoare. Pa, pa!